Georgia mi-a spus că pentru ea acest film este debutul ei regizoral. Ea oricum este aici un cumul de funcții. Este producător, regizor, scenarist. Mai avea un pic și juca în film. Oricum a făcut de toate. Șofer, a condus camioneta aia galbenă. E foarte important și foarte greu și foarte rar să găsești un regizor care să știe să lucreze cu actorul. Pentru Georgia e primul film. Georgia știe să lucreze cu actorul. Ca regizor mi s-a părut relaxat. Și-a urmărit povestea, mi-a lăsat libertate să-mi creez imagini, m-a îndrumat acolo unde era cazul ca să-și obțină efectul și jocul actorilor. Ne-am potrivit foarte bine. Deci la filmarea de acum poate rămâne doar cine are chef să asiste, cum o băgăm pe actrița principală într-o mlaștină bâxită care miroase a mâl. Pentru mine, faptul că mă tratează la modul egal cu Marcela este foarte important. Pe mine Marcela la început mă inhiba, nu ea ca persoană, ci faptul că știam că ea este o actriță foarte bună și că are experiență și așa. Personajul Nina vine într-un punct în care am fost cu 10 ani și în care, după ce am făcut toate lucrurile așa cum au fost învățate și că trebuie făcute, n-am ajuns la rezultatul promis. Știi, fă aia și totul va fi bine. Am făcut aia și totul a fost foarte rău. Sunt multe părți pe care le intuiesc și le recunosc și foarte multe pe care nu le cunosc și pe care le descoper prin ea și care îmi plac și care mă solicită și care m-au scos din confort, dar grav. M-au scos din confortul meu și este un lucru bun și este ceea ce noi actorii ne tot spunem că nouă ne place să... Ne plac rolurile grele care se răscoate din confort și care să nu fie pe amploa, dar de fapt când e să lucrezi, e de tras. Ce s-a întâmplat? Nu știu, cred că n-am mai ieșit din lac sau ceva. N-am mai ieșit din lac, dar a rămas acolo. Ea ca fată s-a schimbat și atunci s-a refreșuit așa, dintr-o dată zici că s-a întâmplat ceva magic acolo. Și a venit Marcela înapoi și scena asta l-a filmat-o Nina, a filmat-o Marcela. Sunt oameni pe care nu îi știe multă lume, care au ceva magic în ei și se întâmplă să știe la un moment dat foarte multă lume, ceea ce e de dorit, sau să rămână undeva în necunoscut. Nu știu, Georgiei poate să-i fie egal dacă ajunge să fie cunoscută sau nu, dar mie mi se pare că ea este un izvor din ăsta nesecat de chestii creative. E destul de ermetică, adică e un mister așa. Faci un puzzle, tu ești în forma finală, habar n-ai. Și dintr-un punct încolo, nu mai contează forma finală. Nu mai contează, contează că atât de mult îți place ce se întâmplă pe pânza aia, călătoria, te îndrăgostești de greu, te îndrăgostești de imposibil. Ai o viziune, firește, când te duci întâmplător. Uite, acum facem un film, știm ce vrem să facem, e o viziune. Și eu ce am vrut să fac cu making-of-ul ăsta, să fac călătoria cât mai frumoasă. Pentru că eu știu cât de importantă e, mai importantă decât destinația. Nu trebuie să ești ca un producător. Iau ca pisica aia. Exact, ca o pisică. Face genul nu? Te iau la vale. Échale, mijo!
ciudat, pur și simplu. Cum i-am zis Marcelei ieri, zic, mașina asta și-a făcut ultima milă cu noi. Seara asta ne-a arătat că realitatea poate deveni tragicomică. Dar ăsta este genul Georgiei. Ea cu asta funcționează, ea așa funcționează. Și am zis, bă, cred că ăsta e finalul filmului, dar n-avem final. Ăsta a fost? That's it? Știu că sună prost. Da, acum e momentul, dacă mai avem 5 minute. Să încerc să mai pornesc mașina o dată? One ce? more try? Nu cred că-ți mai pleacă, cred că a pierdut ăla. nu mai nimic. O să vedem la montaj ce să facem. A pus Georgia la descărcat materialele la AHA și am început să vorbim. Trebuie să facem finalul. După facem finalul, da, trebuie să mă gândesc. Și când ne gândim? Păi, îmi dau mesaj lui Albert acum, era ora 3. Mi-a dat mesaj lui Albert. Păi să-l găsească dimineața. Trebuiau puși pe poziții pentru că eram determinată să fac ceva cu mașina asta. Chit că am zis că cel mai rău scenariu o voi tracta. Pușor. Stop! Stop! Dă-te mai în față. Ai văzut, mergeau pe un drum și pe urmă nu mai era niciun drum, mergeau pe un câmp. Câtă vreme e ceva pe unde se poate merge, ele merg. Avem final. Nu știu. Ba da, Eu- zic că avem final. Ei sunt disperați că dacă n-am strigat rap, închiderea, toată lumea nu știe la ce să se aștepte. Asta, filmele alea de... În final, femeile astea continuă să meargă indiferent de situație și mai ales dacă nu există niciun drum, ele continuă să meargă înainte către un orizont. Câtă vreme se duc către orizont, iar nu contează că n-ai drum, că n-ai aia, că nu merge mașina, că s-a găsit unul să le tracteze. Și cred că ăsta așa se va termina.